Da! Pe față m-am spălat de dimineață. Bun, deci vreau să vă zic că avionul mi l-am lăsat acolo. Chiar sus mi l-am lăsat. Și acum voi opri aici. Ciao! Ciao, ce faci? Bine. Da, bine faci. Să știi că el m-a lăsat acolo. Da? N-ați putut să dați jos. Unde? În față. Aici? Ia văzut. Ai acolo în spate. Da. Am mâncat? Da. N-ați că imediat să mănânci atunci, mă duc să-ți dau avionul de bine? Da. Hai. Ai băut și ceai? Da. Stai. Deci haideți afară să vă arăt. Aici a fost un rumbel. Din câte l-am văzut. Da. Și acum haideți să vă arăt unde a zburat avionul. Dacă mi l-a luat porumbelul... Oh, shit. Nu, e tot acolo, mă. Bă, deci uitați unde e. Hai mă, te rog, Dumnezeu, poți să-l dai jos. Uite-l. Uitați-l acolo. Te rog. Să vă arăt ce am făcut noi aici. Drept în grădina asta. Chiar aici s-a întâmplat ieri. Și eu eram echipat cu mănușa asta. Cu mănușa lui Mickey. Dar cum e mea. Mamă, că trebuie să încape. Și asta e mănușa. Și unde să... Mai ales trebuie să țin telefonul cu mâna dreaptă, ca aici, și drept în mâna stângă. Hai. Am avut încă... Unde era chestia asta? Cu chestia asta mai lucrez eu. Și în plus... Cu asta am terminat. Cu asta. Am de mine cu țigări.
Bine, iar acum am lopata asta care e plină de pământ, care o vedeți și voi. Și uitați, voi pune pământ în toată călăția asta. Plus că eu mai vreau să mai fac o parte, deja partea 3 s-a terminat și o să mai pun aici. Știu, mă, e plin de pământ. Uitați-mă cât pământ am scos. Da, bună dimineața! Uitați cum trebuie să băgați. Ai, trageți! Mamă, nu o să vă vină să credeți. Voi pune acum este timpul cu chestia asta. Mamă! Ia! Ăsta are un cui, mă! Are un cui. Ia! Mă, deci uitați aici. Sunt tot felul de bule. Cu asta e gata. Cu asta nu mai putem lucra. Deci aici voi pune foarte mult pământ pentru că vreau și pentru că pot. Mamă, deci uitați. Ai de mine. Uitați-mă. Și ce piatră mare am găsit, da, e Cleopatra. Bag. Și mamă. Eu și un pic de pământ, uitați. Mamă, uitați-mă. Ce pietruică mare. Ia asta, mamă. Uitați aici, mă. Mă. Deci am băgat-o acolo. Și nu știu dacă e bine. Băgam. Până acum totul a ieșit bine. Iar până atunci totul e pregătit. Bă, da. Gata. Deci, hai să căutăm deci nu uitați, am cea mai
Bună idee. Băgăm în pământ. Și taram. Hai să-mi dau și mănușa jos. Totuși nu mai am nevoie de ea. Vedeți, aici am terminat. Mâncării trebuie dusă. Deci nu știu când o să fie dat jos avionul.